Găsit la un nou episod destul de special. Astăzi o să jucăm FTS 15, dar cu provocarea lui Spiro Gamer. Joacă precum România, însă aceasta are niște reguli. 1. Tătărușanul iese la fiecare centrare dată spre poarta noastră. 2. Stanciu șut din prima. 3. Stancu n-are voie să sprinteze. 4. Fiecare decizie a arbitrului trebuie protestată. 5. 3 pase și șut din prima. Haideți să jucăm. Cu cine avem meci? Cu Franța. Stai să vedem pe ce loc se află Franța. Franța pe 3. O să fie un meci destul de greu împotriva Franței. Bine, băgăm echipamentul ăsta roșu. Nicolae și direct. Am uitat să vă zic. Nicolae este Stanciu, dar am băgat eu numele lui Nicolae. Dar cred că nu era Stanciu. O să vedem. Ba, Stancu! Oh, Stancu! Destul de frumos șutul. Însă el n-are voie să sprinteze. Stancu, destul de frumos șutul lui cu exterior. Dacă era și în poartă, era excelent. Franța a bătut Islanda cu 5-2. Cel mai mare rezultat de la Euro 2016. Radu, intervenție destul de frumoasă a lui Radu. Mutu. Domn arbitru, ăsta n-a fost faul. Ești prost? Cum să fie faul la această fază? La această fază este fault. Și a fost și de la spate. Un șut de viață lui Stancu. Nu vreau să joc niciodată cu Turcia. Portarul nostru Zengin este cel mai bun din jocul ăsta. Deci nu i-am dat niciun gol. Niciun gol. Asta n-a fost faul, frate. Dai galben. Pe bune. Cel mai bun portar din jocul ăsta. Pogba! Apără tot! Cabaie. Tot rușanul ăsta trebuia să iasă. Da. Amic. Am reușit și mai o dată. Că o să fac o schimbare. Nu mai am mingea și o dea el direct. O dea direct. De pe mingea 1-0 pentru francezi. O să fie un meci destul de greu. Oh, un exterior destul de frumos. Torje joacă scurt. Cociș, Sapunaru readuce speranța.
Săpunaru, cel mai bun jucător al lui România de la Euro. Săpunaru, capitanul lor Loris, n-are ce să mai facă la șuturi, imparabil al lui Cristi Săpunaru. Și acum se încheie această repriză. Începe a doua repriză. Domnul arbitru, a scos-o! Cum să nu dai corner? A atins mingea. Revin imediat. Am revenit. Însă 1-1 între partida Franța-România. Nu mă așteptam mai mult, dar una, două, nimic. Mutu. Scoate Loris. Nicolae recuperează mingea. Săpunaru, una, două, una. Însă puțin mai a trecut de poarta lui Loris. Săpunaru. Mutu. Radu. Toate cu Loris. Mutu. Dacă nu intra în poartă, era penalti. Și cred că penalti mai clar. Penalti destul de clar. Cred că nu trebuia să fie un gol, dar cu mai mult de golul, dar asta e, penalti nu ne dă, dar ne dă gol. 2-1. Cum ar fi francezii și românii, și românii sunt francezii, cam așa. Și se termină această repriză și meci. Așa. La ei au mai marcat ca băie, la noi Mutu și Săpunaru. Germania. Cred că este prima clasată. Nu, Germania. Doi apoi. Portugalia a marcat în minutul 1 amândouă golurile. Mamă, ce-a bătut pe Belgia.
Hai să jucăm. Germania. Contra Costa. Da, șurit. Oh my god, this! Nicolae! Ce gol! Ce gol! Nicolae, ce gol! Nu poate ajunge și din minutul 1 reușim să marcăm. Nicolae, șut din prima. Eu credeam că este fără speranțe să dăm un gol. Așa. Dar uite că s-a făcut alt. Nicolae din prima. Da, dar nu este destul de înalt și n-a putut. Asta e. Stand.